Gabriel Bulandra de la CSM Vatra Dornei a obținut aur la naționalele de alergare montană. Alergătorul sucevean va reprezenta România în lotul național la campionatul balcanic din 15 august. Atletul dornean Gabriel Bulandra a adus satisfacție lui, antrenorului Cristian Prâsneac și clubului pe care îl reprezintă CSM Vatra Dornei, adjudecându-și medalia de aur la campionatul național de alergare montană desfășurat la sfârșitul săptămânii trecute la Bușteni. El a câștigat astfel titlul național la proba de alergare 9 km rezervată juniorilor, ajungând la sosire după 41 de minute și 9 secunde la 34 de secunde față de ocupantul locului 2. Cu rezultatul obținut la Bușteni, alergătorul sucevean intră în lotul național ce va reprezenta România la campionatul balcanic de alergare montană, ce se va desfășura tot la Bușteni, sâmbătă 15 august. În funcție de rezultatele obținute la această competiție, Gabriel Bulandra ar putea participa la campionatul mondial din Țara Galilor, care va avea loc în data de 19 septembrie. Pregătim această cursă de 6 luni de zile cu antrenamente specifice montane. Sperăm ca la campionatul balcanic Gabriel să prindă un vârf de formă și să câștigăm o medalie, a declarat antrenorul Cristian Prâsneac.